Astăzi vom afla cum se prind posturile radio la boxa portabilă ABTS 50 Akai. The Bluetooth device is ready to pair. Apăsăm IM pentru stingerea luminilor. Apăsăm din nou IM pentru modul radio. The radio mode. Încălțăminte din noua colecție toamnă-iarnă, dar și aeroterme și corpul de încălzit cu prețuri începând de la 19 lei. Apăsăm după aia butonul play pentru căutarea posturilor radio. El acum caută posturile radio. Deosebit la magazinele nori Brixton. În sezonul viral obține finanțare. subscribe la canalul Kiss FM de YouTube. A plecat de la Kiss FM și a ajuns tot la Kiss FM. Deci asta este căutarea. Acum, pentru navigare, apăsăm plus și minus. Caută în farmacii produsele din... Avem mai multe posturi radio. Funcționarea normală a sistemului imunitar. Acesta este un supliment al... Atenție, prospectul. Black Friday la Clarfon. Acum ai acces la un auz mai bun. Ai 50% reducere la aparatele auditive de top. Sună! Cam asta a fost filmarea de astăzi pentru boxa Akai ABTS 50. Am făcut-o pentru că pe multe din comentariile de pe internet scrie că nu poți să prinzi decât 2-3 posturi. Ea în realitate prinde mult mai multe posturi.